Am spus la piele. Izmele, sus! Izmele, mă, boule! Hai, repede, mișcă! Mergi! Se repede, șur! What the fuck? Ce să vă zic, bă? Să vă zic bine ați venit? Bine ați venit, rău ați nimerit. La locul ăsta îi zice șerpărie din cauza șerpilor. Dracu știe cum poate să trăiască aici. Acum să facem cunoștință. Eu sunt capitanul Burci, am o pulă de 1 metru și o să vă cam fu pe toți. Pățan! De eu pardon? Zi-mă, Pățan! Pățan! Bun nume ți se potrivește la fix, 1 an și 6 luni pentru dezertare. Săcașiu! Prezent! 2 ani și 6 luni pentru junghierea unui caporal cu baioneta. Oțoc! Prezent! 6 luni fur de efecte. E piece of shit, căcănar. Dode! Prezent! 4 ani omor prin imprudență. S-a descărcat? Shut up! Aici vorbesc eu. Cafanu! Prezent! 2 ani și 6 luni batalion disciplinar. You son of a bitch. Mare poești. Margarit! Prezent! Dezertor cu arma, 3 ani, te fut. Crețan! Prezent! Fur din magazia unității, ai belit pula. Suntem răi, ha? Suntem tatuați. Stânga pre! Jur! Ok. Ia de mâine să nu mai văd plete, inele, cercele, chestii socoteli. Labă. Ilieș! Prezent. 18 luni pentru lovirea superiorului. Ia auzi, pula mea, care ești, mă? Prezent. Tu ești, mă? Da, să trăiți. Băi, eu parcă te știu pe tine de undeva, de unde te știu eu? Și cum ai făcut, mă? Așa? You little motherfucker. Hai încoa la mine. Hai, vină încoa. Hai, vină încoa. Băi! Eu sunt capitanul Bur și am împușcat un soldat. Unul ca ăsta. La o aplicație am ordonat nu știu ce și a zis că nu poate. Mi-a zis în față că nu face și l-am împușcat. Pac! Asta ca să știți. Să nu ziceți că nu v-am spus. Ce faceți, bă, boilor? A zis domn locotenent Pricop că n-are nevoie, că nu-i gata săpătura. Ia, pula mea! Dar când o să fie gata, nu o să-i trebuie? Zi-mă! Da, să trăiți. Păi și atunci? Atunci înseamnă că îl duceți înapoi! Fucking shit! Da, bă. Hai, bă. Hai. Iar ați venit, mă? Nu v-am spus că nu-mi trebuie? Domn comandant a zis să lăsăm aici, că până la urmă tot vă trebuie. Bă, când îmi trebuie, trimit după el. Să nu mă încarce pe mine cu materiale care n-am ce face cu ele. Marș înapoi!
Nu se aude, bă? Băi, eu cu cine vorbesc? Executarea!